Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din vlogurile noastre frumoase. Astăzi vom face niște challenge-uri cu bicicleta, adică niște scheme, dacă le putem numi așa. Deci, hai să începem! Toma și una toată invers. Acum cu o super bicicletă și foarte frumoasă vom încerca să coborâm pe niște scări. Nu foarte mari, că nu avem de unde. Hai, să-i dăm. Vom coborî din nou și facem din așa. Foarte frumos și cu stil. Așa. Și acum vom coborî o dreaptă. Foarte mare. Cam atât și cu acest episod. Să dați un like dacă v-a plăcut, un dislike dacă nu v-a plăcut și ne revedem weekendul viitor.